Dară. Că prinde păstrău aici. Hai! Trebuie să dai bani. Haide! Hai, du-te, du-te. Hai că nu e adânc ăsta. Da, stoi, mă moare. Stai cât e umbrat. Ăsta nu e adânc. Dai una pestic. Ce filmezi, mă, ta? Mica. Da. De acolo poți bea apă ce curată vine. Așa-i? Ai grijă că e ruptă la coale. Doamne, ferește. Vezi că e ruptă aia. Care? Aia n-are nimică. Nu mi-e frică. Nu, nu. Să ce răcoare aici? Uite ce frumos e și acolo. Mamma mia! Foarte frumos. Ce scrie aici? Scrie ceva. Faceți un stici un pic mă cu capul. Ce meserie. Multe tabloașe. Da. Aici s-a ruptă asta, vezi? Vezi și l-am știut aici. Nu cumva trebuie să plecăm, mai stăm un pic, că de aia am venit. Deci cobor la căsuța aia, am zis eu la aia. Trai, bine. Acolo cred că nu poți merge. Dar vezi ce cald e aici unde un pic bate soarele. Acolo poți parca de cu mașina. Unde? Aici, unde s-am. Da. Eu să nu-ți margă ceva lemn de sub picior. Care? Acea lunecă astea? Da. Ai grijă. Aici o povestea. Auzi ursul. Au dispărut ăștia. S-au fi dus mai jos. Uite ursul în pădure. Eu la ce fain. Foarte frumos. Chepțeană. Hai la căsuță aici. Ăștia cred că au 30 de metri copacul și ăștia. Putem să ne uităm, avem o suiță scaun. Picnic. Venim aici la picnic. O, drăguță, un cocktail vreau și eu. Eu vin aici înăuntru să vă servesc. Miroasa gran. A ce? Stau ceva capre aici. Stai acolo. Ce ai acolo tu, Sofia? Ce ai găsit? Ia să vedem ce ai găsit. Con? Da, con. Dar ce fain e. Oase după vremea dinozaurilor. Dar avem grăsime mai bine. Ia unii mașina mea, de aici o văd. Puteam să venim pe jos, pe acolo drept, Da, nu? nu mai merem atât. A, tu ai vrut pe scurtătură să vii.
Direct cu mașina. Ce ai văzut pe ăsta? Direct cu mașina puteai veni de acolo. Aici să vezi faină roșie. Brânzuță, Ceapă. Meargă niște acasă și icre. înapoi, nu-i departe. Astăzi nu. Când venim cu pruncitura viitoare. icre negre deasupra acolo. Oh, icre negre. Niște icre negre. Dar nu suntem călători, de noi ne băgăm apa în piciorul în apă. Cum ai băgat tu, Sofie? Fac piciorul în strand. Iasă de sub piatră. Apa iasă de sub piatră. Deci așa ceva. Ia să mergem în partea aia să vedem. Ia să vedem. Aici ce avem? Aha, avem aici o bucată de... Uite, și de aici vină. Și merge de acolo, de sub piatră. Și aici nu-i nimic. Uite, și vine de acolo. Și de unde vine? De aici? Aici nu-i nimic. Aici nu-i nimic. Apoi la 20 de metri râul. După unde intră? Din desubt. De aici de undeva. Vine drept sau din piatra asta. Deci nu e nimic. Ești prost. Deci nu e nimic. Și acolo iasă apă de desubt. Are undeva un traseu. Ai văzut, Nelu? Cum iasă apă de sub piatra asta, unde stați voi, de sub copacul ăsta, iasă apă. Da. Hai să vezi. E aici undeva? Nu știu, ia. Acolo nu-i nimic, ia. Și aici vii și sub piatra asta e... Uite, ce iasă de aici, uite. Aha, și aici. Vezi, ia. Iasă pârâașul. Nu vine istorie, da? Stai cu mama. E că se poate până ce parte. Dar uite, vezi cum vine apa aici. Și până acolo nu-i nicăieri apă. Da, da. Și uite aici. Ia hai măsura asta să vezi. Da, mă, să văd de unde vine. Uite. Asta e apă sănătoasă, da. Să vezi, toți nu era. Hai, da, nu e. Bune, rece. Nu răcea frigider, așa nu chiar. Bă, dar chiar că e bună. Bună, bună, nu așa. Nici n-are gust de nămol, nimic. Numai apă. Piatră, piatră. Brici. Clasa 1. Un loc fain. Am găsit un loc fain. Unde o să venim cu copiii să facem un picnic. Foarte fain. Ai văzut acolo cu grill, mă? Da, au făcut. Prăjit acolo. Antoni Cuele se numește asta, vezi? Ce fain. Ce drăguț! Mijlocul păduri. Ei, dar se cam înnorează de aici. Deci, ciarace, ai grijă, mă. Antoni Cuele.
Doar să uscăm Da. de la țigani. De la țigani nu mai mică. Frizele care îi dădeam voi. Nu, și asta de unde vine apa, nu? Nu e interesant cum vine din piatră apa. Da, mai Adapă-te! ai un curcat fotoliu. Astăzi Ia ce purta am făcut de la arba asta de munte, nici. O să porți de roz de acum. Păi eu de am zis că și am făcut video. Bun, fătul. plecăm că vine nor, vine ploaia! Ei, hai să călărim. Vine ploaia! Care mă sus, hai că ia ce vine. Hai să mergem. Ne prinde, hai că o sta pe stânci și apoi vine apa aia Uite, mare. vine apa mare de pe stâncă. Întoarcere de la râulețul. Da, e bine. Și eu m-am spălat pe mâini acolo la roată. Ce-ai tu acolo, Sofia? Ce-ai tu acolo? Wow, floricele pe câmpii. Hai să le adunăm, copii. Deci Hop, trece un hop, pod, dar ne-am hop. privit la tripodul. Păi probabil că acolo în spațiu Să sunt urce în pace. referit el. Oh, mă, da, faine. Hai, de nu vreți printre stânci, urcăm aici. Iisus ăsta, ce frunză mare! Frunză mare, ai Da? văzut? Frunză de brusturi, frunză de brusturi. Curel. Brusturelu, Brusture! brusture, brusture, ca să nu te usture. Brusturer, brusturel! Brusturel, brusturel, ce poți să faci tu cu el? Lai la, lai la, la. Să nu te usture! Și aici ce avem? Sofia, ce avem aici? Fe... Ferigă! Bravo! Ferigă! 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 Ferigă, ferigă! Culegeam, că duceam un moftin să scap. Da. Ca să place așa la pădure. Pisică! Pisicuță, cuță. Și acum intrăm în canion. Intrăm prin canion. Nu mi-este frică! Fetele, intrăm prin canion. Nu mi-este frică, nu mi-este frică, nu mi-este frică, nu mi-este frică. Nu mi-este frică! Nu ne este frică. Nu ne este frică. Ai grijă să nu dai cu capul. Nu ne este frică, dar ce fain e canionul ăsta. La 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 la. Da? Cine vrea să vezi să răcorească, poate să vină aici. Nu ne este frică. Se află la 100. Aha, dar uite că se tulbură încet. Ăla-i quarț. Ăla-i quarț, vezi? Quarț. He? aici în locul ăsta. Răcoare, răcoare. Cine vrea să vezi să răcorească, să vină aici în canionul ăsta, e foarte fain. Se poate face picnic. Aici e răcoare tare. Se poate face picnic. Se poate sta liniștit în zilele toride. Cam 180 de kilometri de Viena. Cine vrea să vină din Viena. Podețu Crețu. Podețu Crețu. Mergem spre ieșire și o să ajungem acolo sus. Acolo o să ajungem sus, hopa, iară. Podețu Crețu, aici cineva a făcut picnic.
O prăjit ceva. Așa. Deci au adus apa. Probabil o apă mare. Și au adus chestii. De-aia trebuie urmărit să nu fie ploi când să vină pe aici. La la la. Foarte fain. Foarte fain. Foarte fain. În plimbare. Mami, poate merg soțul. Da. Cine a mers? Hoțu. Da. Și trebuie încălțare adecvate aici. Încălțări adecvate. Hai la la la. Dar să știi că este un om care mănâncă fiere. Da? Ce s-a la fiere? Fiere? Da. Sunt obicei ceva din piatră. De obicei, metal vrea să zică e. Fier. Da, și ăla fier. Cuie, nu? Ei, de 100 le zic eu că nu le place clipea lor de mâncare. Așa, așa, că bine zic. Așa. Nu mi-este frică. Bravo. Când ai coborât tare frică să fac. Da. Cum ai fetiță mare deja. Când suntem aici nu e frică. Suntem în viața nu frică. Și acolo. Dar zici că nu ți-e frică, iubita. Da, picioarele îți mai... Ah, ok. Nu mi-e frică, nu mi-e frică. Nu mi-e frică, nu mi-e frică. Tura viitoare poate să mergem în sus să vedem ce e și în sus. Tura viitoare nu vine fără merinde. Fără merinde, așa e straița cu merinde, cu apă. Nu mere aici. Aici nu mi-este frică. Bine. Bine care alinuși sarmale, o ala de sarmale acasă. Aici ai sus, fain. Tura viitoare mergem în sus. Ei, tura viitoare îi aducem ala de sarmale. Oh, nu mai eram oala, mă băteam oala bistoș. Este capul la mea, nu știu ce-i mai. Sus, dar altul. Nu mi-e frică, nu mi-e frică. O zis veverița că nu e frică, nu e frică. Toți la mulți. Da, uite în jos. Nu mi-e frică, nu mi-e frică. O zis veverița noastră. Foarte frumos. Wow, Aveți cum urci deja ce Senzație. căldură e aici. Da. senzație. Stai așa să fac aici un pic de video ca pe ăsta să-l Cred că punem. e cald acolo, poți să spun. Cred că o să mă chinuiesc astăzi să-l editez ăsta. Eu ți dau bani să vină până aici, voi nu. Asta sigur nu. Nu mai apuc astăzi, Da, da. nu? Ce să faceți? Dacă nu astăzi, mâine. Să editez video ăsta. Nu mi-este frică. Să mă chinuiesc să editez video ăsta. Cine le edita la ăștia care când filmau? La cine? La Matei. El. Matei e singur. Așa, și să vină pe drumul ăsta, în jos, așa, și să face aici curba. Curba vieții. Uite, Și așa se numește, ai știut astea, mami? Marien Clam. Mami, mi-ai știut astea. Balonele, dar oare balonele astea că le urmărești unde duc? Nu știu unde duc, vrei să vezi? Până la vrăjitorul din Nord. Până la vrăjitorul din nord. Din nord? Da. Nu speria. Mere, mere. Aici. Parcă l-am văzut acolo mai. Ăla e. Izlazul ăla sus în urmă. Ăla e izlat, acolo. Stai, de ce fain. Acolo stă cioban. Capra neagră. Și capra Ce neagră. facem boxele astea, viței? Bună, oameni! Niciun om aici ai. La Odin. Auzi? Și nici nu-i scumpă mâncarea la ăla. De zic eu. Merem și acolo. Da. Mamă, ce fain. Fugim pe la grână să... Da, fugim mamă. Hai să vedem casa aia. Ce e bețigarul ăsta, ce e?
până la urmă te-o muta aici. Că nu am șansă cu tine. Secția asta. Da, du-te, du-te. Mie nu? Ghenuc.